Salut tuturor prietenilor mei și vă invit să vizionați un loc tare fain numit Delta Dunării. Sunt tot felul de date, există tot felul de statistici, că e a doua din Europa după Delta Volgăi, că are o întindere de 3446 de kilometri pătrați. Dar nu asta ne interesează pe noi neapărat, ci ne interesează frumusețea deltei. În vlogul de azi am explorat un traseu clasic, Tulcea-Sulina, Delta Dunării pe canale, Golful Musura, Marea Neagră și vă invit și pe voi să vedeți ce am trăit noi aici. Suntem în portul Tulcea, o zonă care ar putea fi fructificată, foarte frumoasă. Uite, și un hotel fain aici pe marginea portului. Dar fiți atenți aici, în plin sezon estival, cum sunt așteptați turiștii în portul Tulcea. Deci n-ai pe unde să treci, n-ai pe unde să te plimbi, n-ai cum să faci nimic. Totul este o degringoladă. Nu știu, lucrurile astea oare nu se puteau face toamna, primăvara, în plin sezon estival. Vrem să mergem spre Delta, nu știm ce să luăm, nu știm cu cine să vorbim. Da, nu e o infrastructură foarte bine dezvoltată, asta vreau să zic. Cu toate că zona este foarte frumoasă. Dar, repet, totul este în construcție, praf de peste tot, mașini de găurit, picamere, betoniere. Nu zic că sunt necesare, dar acum, până la urmă, dacă stăm să ne gândim, totuși suntem undeva la îmbinarea dintre iulie și august, da? Și cumva parcă nu-ți pică bine să vezi haosul ăsta, așa ca turist vorbesc, părerea mea. Acum nu zic că sunt și părți bune, portul turistic Tulcea cred că o să arate bine după câțiva ani de astfel de îmbunătățiri. Pentru a ajunge la Sulina, plecând de la Tulcea, există mai multe posibilități. Noi am ales o cursă rapidă, care face aproximativ 2 ore, așa ni s-a spus, 2 ore, de fapt timpul a fost mai scurt, aproximativ 1 oră și 40 de minute și a costat 80 de lei. Sulina este orașul în care ajungi mai ușor de pe mare decât de pe uscat. Este situat la doar 4 metri deasupra mării și oferă imaginea idilică a răsăritului și apusului, fie în delta, fie în mare. Eu personal am fost încântat de Palatul Comisiei Europene a Dunării, de faleza liniștită și liniștitoare, de catedrala orașului, ce are o poveste frumoasă, fiind ridicată de regele Carol I după eliberarea Dobrogei de turci. Sulina este un loc încântător și unic în România. Mi-a plăcut lumea care nu te agasează, chiar te ajută dacă ai nevoie.
Ne-a plăcut faptul că nu urlă muzica, că este un oraș așezat cumva. Totuși, Sulina nu are îmbunătățiri arhitecturale sau urbanistice spectaculoase, adică mă refer la acele restaurări necesare. Este destul de decolorat și chiar demodat. Are, în schimb, natura, care a fost mult prea generoasă cu oamenii. E drept că aici, ca să construiești o casă, prețul e dublu față de orașele care au acces terestru. Ca să ajungi la mare, trebuie să iei un taxi, cam la 15 lei, sau un microbuz, unde plătești 3 lei de persoană. Poți închiria biciclete sau poți merge pe jos, poți face mișcare pe jos, lucru puțin probabil vara, pe căldurile astea năucitoare. Dar totuși nu este chiar o caniculă îngrozitoare acolo, e mai greu pentru noi deoarece venim de la munte. În Delta te duci cu excursii organizate de firmele locale. Aici sunt diferite trasee și fiecare are un anumit preț. Cele mai căutate sunt cele care merg pe canale, la pădurea Letea, unde ești așteptat cu prânzul tradițional și unde prețurile sunt cam identice. 70 de lei turul, 70 de lei masa, 30 de lei plimbarea în pădure. Pentru noi, obișnuiți cu pădurile Văișului, pădurea Letea a fost o mică dezamăgire, dar găsești și aici câteva chestiuni interesante, dunele de nisip și stejarii seculari. Se mai fac excursii seara la vărsarea Dunării în mare, la un preț de 60 de lei. Sunt și câteva restaurante bune, mai exact vreo 2, dar nu e scopul meu să le promovez aici. Prețurile nu sunt cele mai mici, dar nu sunt nici mega astronomice, cum ne așteptam noi. Seara ai nevoie de autan, dar pot să vă spun că nu are niciun efect. Localnicii ne-au sugerat că singurul spray care are efect este sprayul de palme și ne-am convins singuri de asta. Așadar, pot să spun că am găsit aici un alt fel de aer decât cel de pe litoral, un aer de mic târg grecesc, unde cineva totuși ar trebui să se implice în restaurare și în schimbarea imaginii prăfuite a orașului. În Sulina există și un cimitir maritim ce conține povești scrise în 21 de limbi, unde alături de creștini sunt îngropați musulmani, mozaici, o prințesă, un pirat și foarte multe povești scrise de mare. Destine tragice sau povești marinărești ce trebuie neapărat descoperite. Am aflat că viața a fost complexă și deloc ușoară pentru oamenii acestor locuri. Așadar, haideți să aruncăm împreună o privire. Și o parte din el, văd că îi spune cimitirul musulman, are și câteva simboluri musulmane și aici e un mic afiș în care ne precizează că este mormântul lui Capudan, nepotul unui viceguvernator din zona Trabzon, Georgia de astăzi, și a soțiilor sale. Deci e îngropat lângă mai multe neveste. Hai să vedem ce e aici și unde ne duce. Că nu văd nimic. Da, hai să mergem pe alee, pe cărare, poate ajungem undeva. Aici apare ceva. Da, din păcate, problema e că n-ai cum să intri și n-ai prea bine ce să vezi aici. Totuși, hai să ne uităm așa un pic pe inscripțiile astea. Să dau un pic de zoom. Și aici mai e un mormânt. Sunt câteva de astea dărâmate așa. Au niște inscripții pe ele. Unul are și o pictură. Și ca să
vorbim un pic despre cromatică. Văd aici verde, roșu, auriu, chiar și un pic de albastru și scrisul este auriu. Da? Deci nu știu dacă este un specific al zonei, dar asta observ eu aici. Cimitirul creștin ortodox. Și tot aici văd că scrie mormântul eroilor din cel de-al doilea război mondial. M-a atras un pic construcția lui și aceste reliefuri care apar pe el. Cred că este a unui comerciant grec. Scrie ceva în grecește, dar din păcate nu o să traduc. Ia să vedem aici un fel de turnul din Pisa, așa, care stă să se dărâme, dar e greu de controlat, dar și foarte frumoasă. Ia uitați-vă ce vedem noi aici. Să dau un pic de zoom. Da, nu cred că se vede acum, cred că se vede ceva. Da, grecii au venit așa cumva cu arta lor după noi, la noi, nu după noi, la noi. Și aici, de pe el cred că lipsește o placă care o văd jos. Cimitirul protestant. Sunt îngropați și marinari britanici decedați în Sulina. Și așa arată mormintele lor. Ca o dovadă că nu vorbesc prostii. Ia uite aici ce scrie. Principesa Ecaterina Muruzi, nepoata lui Ioan Sturza Voievod, născută la Constantinopol. Da? Deci este și o prințesă. Și fac un pic de zoom. Pe drapelul, cred că al Moldovei, nu? Stema Moldovei, dacă văd eu bine. Dar nu prea văd bine. Georgios Kontogouris, așa se numește un pirat, de fapt singurul pirat recunoscut care are un mormânt în toată Europa și este îngropat tot aici în Sulina. Deci ăsta este mormântul singurului pirat recunoscut din Europa. Georgios Kontogouris. Sper că am zis bine, dar uite ce interesantă e chestia asta. Plaja din Sulina a fost o adevărată revelație. Noi am prins o perioadă fără alge, apă limpede și puțin adâncă, nisip foarte fin, dar extrem de fierbinte. Este o bucată de plajă amenajată, în care prețul unui șezlong totuși este decent, de numai 20 de lei pe zi. În plus, lume puțină și liniștită. E relativ departe de oraș, dar se poate ajunge cu taxiul contra unei sume de 15 lei pe cursă sau cu microbuzul la prețul de 3 lei de persoană.
Scopul, până la urmă, final al vizitei noastre în Delta a fost să vedem Delta, chiar Delta. Să ne bucurăm de acest cadru natural ce noi nu-l avem în zona noastră de munte, cu toate plusurile și minusurile inerente. Am mai fost în Delta, am mai vizitat Delta cu ceva timp în urmă, dar în cadrul unei excursii organizate și lucrul ăsta nu este chiar ok pentru noi, pentru că noi am vrut să ne creăm traseul nostru, să mergem unde vrem noi, să ne facem noi programul și am reușit. Pot să spun că am avut o experiență interesantă în ceea ce privește Delta și vă invit și pe voi să urmăriți câteva imagini spectaculoase din Delta. Ne referim în primul rând la floră, foarte mulți nuferi, faună, foarte multe păsări. Am văzut în pădurea Aletea dune de nisip, am văzut cai sălbatici și a fost ok. Dacă v-a plăcut reportajul nostru și credeți că merităm un like, pentru noi ar fi încurajare să putem merge mai departe. La revedere tuturor!